Salutare, salutare și bine v-am regăsit de fapt pe canalul meu de YouTube. În acest clip rezolvăm problema cu numărul 5 din manualul de matematică de clasa 3-a. Așadar, citim enunțul. Elena a desenat în caietul de matematică fluturași admirați în grădina bunicilor. Sub fiecare fluturaș se ascunde o cifră. Rescrie operațiile. Așadar, trebuie să aflăm sub fiecare fluturaș ce cifră se ascunde sau ce cifră trebuie să înlocuiască fiecare fluturaș. Vom rezolva în acest clip prima operație, aceasta, și vedem aici că avem 4 fluturași plus 5 fluturași este egal cu 104. Pentru a ne da cifra 4 aici, vom avea nevoie ca sumele celor două cifre să aibă ca rezultat la unități cifra 4. Așadar, nu poate fi decât 7 plus 7 sau 9 cu 5, pentru că vedem noi că mai departe aici la 4 plus 5 va trebui să avem o zecime luată din partea anterioară pentru a ne da 110, da? Așadar, dacă vom avea 47 plus 57, adunăm 47 plus 57 și ne va da 104, sau dacă nu, putem aduna 40 și 9 plus 55. Și așa se mai poate. Să fac și eu pe calculator să mă asigur. Un moment. Deci cât am zis, 49 plus 55 și ne va da 104. Așadar, acest fluturaș poate fi cifra 7, iar acest fluturaș poate fi cifra 7. Dar vom vedea aici o altă regulă, că fluturașii sunt de aceeași culoare, așa că cifrele vor trebui să fie la fel, așadar aici este cifra 7, iar aici este cifra cu numărul 7. Și ca să rescriem ecuația aceasta, avem 40, avem 47 plus 57 și trageți voi aici bară și scrieți 104, da? Eu nu mai am loc, egal cu 104. Așadar am rezolvat prima operație din problemă, care este aceasta, iar cifra care se ascunde este 7, da? V-am arătat cum am făcut. Ne trebuie aici două cifre la fel pentru a ne da 14, pentru ca să avem o unitate pentru a pune în continuare la 9 ca să fie 10 aici. Pentru că dacă am lăsat așa și ar fi 2, aici nu ar fi decât 9. Dacă ar fi aici 2 și 2, nu ar fi corect, nu ar fi bine. Așadar, 47 plus 57, iar cifra este 7. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și pe data viitoare la cealaltă operație, și anume aceasta. V-am salutat, ceau!